Îmi pare bine din nou să vă am alături. Sunt Gheorghe Cuciureanu, președintele Centrului Regional de Educație Estetică din Piatra Neamț și am onoarea să vă prezint o serie de emisiuni legate de educația estetică. Educația estetică în contemporaneitate, pe undeva aș putea zice că este considerat de către unii un obiect sau un domeniu al trecutului. Eu însă consider că fără educație estetică riguroasă și aprofundată nu putem înțelege fenomenul artistic, mai ales în contemporaneitate, știut fiind că în ziua de astăzi putem vorbi la momentul actual, după 1945, de aproape 1000 de orientări artistice. Nu le mai spun curente, nu le mai spun avangardă, ci orientări, deoarece multe dintre ele nu au avut decât durata efemeră a unui sezon. Totuși au marcat peisajul artei contemporane, mai ales internaționale, și au creat ceea ce astăzi noi numim postmodernitatea. Tema de astăzi a emisiunii este Constantin Brâncuș și cum a reușit el, ce metodă a folosit să se impună în peisajul artistic contemporan. Mai de mult, cu 20 de ani, când am făcut prima expoziție în Franța, asta se întâmpla prin 1995, niște prieteni artiști francezi mi-au spus: cum de voi românii care aveți așa un artist ca Constantin Brâncuș nu ați creat linia a doua, a treia și nu i-ați urmat metoda? Dacă el are o metodă și a reușit în Franța, noi nu ne explicăm cum de... Nu, spuneau ei, dacă am fi avut noi așa un maestru și un artist, în mod sigur am fi exploatat la maxim această situație. Acest lucru mi-a dat de gândit și am urmărit îndeaproape timp de 20 de ani fenomenul Brâncuș, știut fiind că după moartea sa el a lăsat moștenire statului francez tot atelierul cu toate sculpturile sale, dar cu limbă de moarte să îi le expună așa cum a vrut el, adică în atelierul lui. Și atunci guvernul francez și-a respectat promisiunea și a apelat la un arhitect foarte cunoscut în Italia pe numele lui Piano și a reconstruit în fața Centrului de Artă Contemporană întreg atelierul lui Brâncuș și în interiorul acestea au reprodus tot atelierul lui și sigur, operele le-au așezat așa cum a vrut Brâncuș, pentru că el avea un rost fiecare... El nu prea expunea în spații publice, nici în galerii, nici... Cine vrea să vină la el, venea în atelierul lui și el se ocupa de vernisaj, el organiza toată povestea acolo. De ce? Pentru că sculpturile lui erau ca un fel de copii ai lui. Acum trebuie spus că Brâncuș a ajuns așa de important că el a reușit să facă în jur de 250-260 de sculpturi, 260 de copii ai lui, să-i spunem, dar trecând prin toate materialele și prin toate tehnicile, adică marmură, lemn, piatră, bronz, a abordat toate tehnicile și a urmărit aceeași idee, să-i spunem noi pentru înțelesul tuturor, să-i spunem lupta dintre rău și bine, în sensul că în sculpturile lui apar și unele lucrări pline de haz sau pline de sarcasm, are teme precum Vrăjitoarea sau precum Socrate, în care se folosește de disonanță și disproporții și de unghiuri ascuțite, dar are și teme în care exprimă
ascensiunea omului către Dumnezeu, cum ar fi pasărea măiastră, dar nu numai, ca să nu mai vorbim de minunatul complex de la Târgu Jiu, care, format din masa tăcerii, coloana infinitului și poarta sărutului, complex care a fost luat de către UNESCO, considerat drept un obiectiv cultural foarte important și complex care astăzi se află sub protecția UNESCO. Când intrăm în parcul de la Târgu Jiu, se vede mare un afiș în care spun că monumentele cele trei sunt protejate. Sigur că cele trei monumente reprezintă un fel de testament al lui Brâncuș, prin care el încearcă să-și edifice întregul crez artistic. Acum să vedem ce ne interesează în emisiunea de azi, este modul în care a reușit el să penetreze piața artistică din timpul respectiv și ce metodă a folosit și care a fost până la urmă impactul său asupra artei contemporane. Originar deci, din zona Târgu Jiului, a făcut facultatea de arte la București pe vremea respectivă, la sfârșitul secolului XIX, fiind unul dintre elevii eminenți. Și imediat după terminarea facultății a considerat el că drumul lui ar fi către Paris, doar că nu avea suficienți bani. Și atunci s-a îmbrăcat în drumeț și a luat cu un rucsac în spate și a luat drumul Parisului. Cam în 2 ani a durat drumul, sigur că s-a oprit pe aici pe acolo și a lucrat ca să-și câștige cele ale traiului și la una dintre fermele la care s-a oprit, cineva i-a dat o cărticică despre viața și poeziile lui Milarepa, un, să zicem, artist budist, tibetan, cam din secolul XI, care a lăsat, printre altele, cam tot ce a trăit el ca ascet, sub forma unor poezii, pe care Brâncuș le-a aprofundat și i-au marcat întreaga viață. A găsit în Milarepa un exemplu demn de urmat. Trebuie spus că Milarepa aproape a fost un ascet care trăia mai mult prin peșteri și s-a hrănit aproape doar cu urzici. Era atât de sărac că nici haine nu mai avea. Dar ajunsese la o fericire și la o detașare foarte mare, în care spiritualitatea pur și simplu curgea prin ea. Însăși viața lui artist, dacă stăm, lui Brâncuș, dacă stăm bine și ne gândim, seamănă cu viața unui ascet. El s-a retras în atelier și acolo, în dialogul cu materialele, așa cum Milarepa a exprimat ce a trăit el prin poezie, el a exprimat prin sculptură. Acum putem spune, sau cineva ar putea zice, bine, bine, dar Milarepa a fost budist și Brâncuș a fost ortodox. Se știe că multă vreme la Paris era diacon la biserică și cânta. Acum problema pe care am descoperit-o eu este că el a ajuns la o ortodoxie universală, în care a ajuns și a trăit esența ortodoxiei. A ajuns dincolo de acel politic al religiei și în acel dincolo de acel politic al religiei nu se mai face deosebirea dintre budist, creștin și alte cești oculte, ci se face ceea ce îi unește pe oameni este iubirea și felul în care
ei au ajuns prin sinceritate să descopere acest tanor lăuntric. Așa cred eu că Brâncuș s-a apropiat de Mila Repa și l-a putut lua drept mentor spiritual și s-a putut folosi de binefacerile lui, că în esență nicio religie până la urmă nu se contrazice cu cealaltă decât la suprafață. În profunzime toate au același ideal, adică iubirea, prietenia, spiritualitatea și pacea în lume. Și bineînțeles arta cu amare, arta cu amare, care este un mijloc de comunicare a omului cu Dumnezeu. Și contribuția mare a lui Brâncuș, sigur, astăzi putem vorbi de onoarea care îi se face, dacă toți mari artiști moderni sunt reprezentați la Muzeul de Artă din Paris, Georges Pompidou, cu câte o lucrare, două, trei, el are deja tot atelierul pus în fața. E singurul artist care are tot atelierul cu toate operele. Deci este, să-i spunem, un fel de templu, un fel de altar separat în fața muzeului, care se poate fi vizitat gratuit, intrarea este gratuită, față de dincoace unde se plătește intrare. El a așa probabil că a dorit ca oricine să poată aibă acces la chiar și cei săraci să poată aibă acces la atelierul său, să poate fi văzut. Lucrările sunt foarte bine conservate. Acum, criticii de artă francezi, am citit într-o revistă de ultimă oră franceză de artă, criticii de artă francezi, deci nu români, francezi, îl consideră pilonul principal al artei sculpturii moderne. Spun că cam cu Brâncuș a început sculptura modernă. Acum, Brâncuș a fost contemporan cu Picasso și el este mare artist și iarăși un pilon al picturii moderne, al cubismului, precum bine se știe, alături de Georges Braque, Juan Gris. Ei, Picasso este în continuare foarte admirat, are și un muzeu la Paris care i-au strâns operele. Acum, criticii francezi au considerat că prin, să zicem, în jurul anului 1920, drumurile artei europene s-au îndreptat în două direcții. Picasso este considerat, să zicem, părintele fragmentării și părintele ar putea fi considerat și părintele postmodernității de azi, în sensul că el vroia să redea o realitate văzută din mai multe perspective, din mai multe unghiuri de din mai multe unghiuri și deci din mai multe, să facă un fel de caleidoscop. Lui se părea că acest caleidoscop de imagini este mult mai aproape de realitate. Dacă ne uităm acum la televiziunile care sunt și la felul cum se prezintă realitatea, am putea zice că Picasso este un vizionar. Ei, Brâncuș nu a preferat acest drum, el a ales drumul contemplației, s-a retras în atelier și lucra foarte greu, nu se grăbea. Dacă Picasso, să zicem, făcea într-o lună 10 tablouri, 20, schimba stilurile, avea o posibilitate și o verbalitate extraordinară, ei, Brâncuș era un contemplativ, uneori nu lucra câte o lună, două, și el spunea că ce este important în artă este nu să faci artă, nu să lucrezi, ci să te pui în starea de a face. Ei, eu am dedus că acest timp, eu fiind tot artist, acest timp pe care Brâncuș îl căuta era timpul de a-și crea o bucurie interioară și de a se pune în starea de a o face. După aia, bineînțeles că urmau 10, 20, 30 de ore, poate o săptămână de lucru aproape continuu. De ce? Pentru că el ajunsese la starea de inspirație. Și noi artiștii, când spun artiști, spun artiștii care sunt a sentimentului Brâncuș.
pentru că există și o stare de nefericire a artistului, în care orice ar face nu îi place și nu este mulțumit. Această stare este starea, să-i spunem, fragmentată, a cărui părinte ar fi Picasso. Nu că nu ar fi o stare esențială umană, este, face parte din natura umană, dar nu te conduce la fericirea la care te conduce arta contemplativă. Ori sculptura lui Brâncuș este o sculptură contemplativă. Am auzit, unii au citit că ele sunt chiar vindecătoare, sculpturile lui sunt vindecătoare. Cineva povestea că s-a plimbat prin Târgu Jiu, prin complexul respectiv, fiind bolnav de cancer, și a constatat că s-a vindecat. Și chiar a avut curajul să dea o mărturie la ziar despre acest lucru. Eu personal m-am plimbat pe acolo și am încercat și eu metoda. Și mi-am dat seama că în parcul respectiv se întâmplă ceva. Copacii cresc altfel, e mai multă ordine, ba chiar și orașul Târgu Jiu, față de orașul meu de Baștină, Piatra Neamț, îmi s-a mult mai așezat. Deci s-a așezat în jurul sculpturii lui întreg orașul și parcă și lumea era mai calmă. Acum că mi s-a părut mie sau nu, dar în orice caz Brâncuș a introdus în Târgu Jiu o măsură. O măsură, deci a venit cu o moștenire, cu banii care i-a câștigat în Franța și a vrut ca să lase în zona respectivă operele principale ale sale. Și cred eu că a reușit în mare măsură. Ca să nu mai spunem că pe acest ax este și gândit tot de Brâncuș și actuala parohie Petru și Pavel. Deci ea face parte din complex. Brâncuș așa a vrut, el a fost diacon, deci nu a fost un ortodox oarecare, a fost un practicant. Probabil și al rugăciunii și al rugăciunilor ortodox și a tipicului ortodox, că el a rămas un român de-al nostru. El, așa cum spun criticii de artă români, el a reușit să facă în inima Parisului un sat românesc. Atelierul lui era un fel de sac românesc, unde se consuma mămăligă, se bea țuică. El prezenta toate, sigur că trăia modest, că toți banii lui se duceau pe materiale și nu își permitea o alimentație foarte luxoasă. Dar dincolo de asta, chiar criticii de artă se simțeau foarte onorați din vremea respectivă, fiind invitat la o mămăligă românească. El știa să o facă ca nimeni altul. Și această viață contemplativă, ușor, ușor, a avut o marcă deosebită și a atras artiști de renume. Îl amintesc aici pe fotograful Man Ray, care unul din cei mai mari fotografi din perioada respectivă, care l-a inițiat pe Brâncuș în arta fotografiei. Și unul dintre secretele sculpturilor lui Brâncuș este căutarea diferitelor lumini și materiale prin intermediul fotografiei. S-au păstrat și astăzi foarte multe fotografii făcute chiar de către Brâncuș. Brâncuș prefera să-și facă singur publicitatea și fotografiile și pentru că îi se părea foarte importantă. La unul dintre concursurile la care a participat, un fotograf i-a dat cu o pudră pe sculptura lui pentru a putea să fotografieze mai bine. El când a văzut a spus că nu e, îi falsează toată munca, pentru că îi schimbă lumina și dă alt sens. Și atunci el a preferat să învețe și să-și facă singur fotografiile. Și așa se face că în ziua de astăzi avem foarte multe fotografii și imagini chiar despre el, făcute chiar de el însuși. Acum, ce este important, iarăși pentru discuția de față, este felul în care Brâncuș a reușit să se afirme. Și a avut nevoie de acest lucru. Acum, mai trebuie amintit și de aici că în prima fază el a lucrat la atelierul lui Rodin, dar cu toate că îi plăcea foarte mult acest
Peter și-a dat seama că este prea puternic și îi va influența stilul. Îi va influența stilul și a rămas vestita butadă zisă de Brâncuș, că la, pe care o putem aminti aici, la umbra stejarilor, a spus Brâncuș, nu crește decât iarbă. Și el a preferat o viață mai dură, fără banii pe care îi obținea de la Rodin, cu toate că acesta îl iubea și vrea foarte mult să lucreze cu el, el a zis, nu, prefer să-mi creez propria cale, nu vreau să fiu influențat de stilul dumneavoastră. Și și-a început propria cale, sigur, foarte aproape de filozofia artei populare, pe care a considerat-o el ancestrală, și a reușit, principalul merit al lui Brâncuș, este că a reușit ca din arta românească populară să realizeze o artă arhetipală a esenților și să, sigur că să ducă gândul spre arta populară românească, dar și spre spiritul românesc, care până la el nu prea era cunoscut în Occident. Deci meritul principal al lui Brâncuș este că el a reușit să transfere acest spirit românesc din arta populară în arta profesionistă și să îl facă un subiect de inspirație. Sigur că drumul nu s-a sfârșit aici, după aia a urmat și alții. Aș aminti aici pe Horia Bernea cu grupul Prolog, care prin intermediul picturii au adus pe prima pagină puterea spiritului și artei ortodoxe românești, puterea tradițiilor românești, și Horia Bernea a reușit să facă chiar la București Muzeul Țăranului Român, în fostul sediu al Muzeului Partidului. Foarte admirat de către străinătate, și a luat și un premiu, sau cel mai mare premiu, la acordat muzeilor pentru realizarea acestui muzeu. Eu l-am vizitat și este într-adevăr fascinant. Nu este un muzeu, este o operă de artă. Nu este un muzeu tipic în care citești autorul, tip, data și obiectul. Nu, este tot muzeul format de niște compoziții de obiecte. Horia Bernea a reușit și a încercat să redea un spirit al locului, cu documente autentice din perioadele respective, dar pentru modul de organizare și de cum a așezat acest lucru, pentru acest mod el a fost considerat și evidențiat, cu toate că a avut mijloace foarte modeste față de marile muzee ale lumii. Deci a reușit să obțină un mare premiu și asta e important. Deci prin aceasta putem spune că ceea ce a făcut Brâncuș, introducând arta populară în circuit universal, grupul Prolog, mai mulți pictori, al cărui șef de școală l-am putea considera pe Horia Bernea, fiul ilustrului etnolog Ernest Bernea, un filozof și un etnolog de excepție, iată, această echipă a reușit să implementeze în contemporaneitate arta populară românească și, ba mai mult, filozofia care se află dincolo de această artă și care este de esență mitologică, spirituală și cum i-am mai putea spune, care face un pasaj între epoca veche, antică și epoca contemporană. Deci, datorită lui Brâncuș și acestui grup de artiști, arta populară și esența poporului român este adusă în vizorul artei contemporane actuale. Vă mulțumesc și la o bună vedere la următoarea emisiune. Toate cele bune!